Bine ați venit la o etalare generală la cafea. Oh, și deja a sărit magicianul. Foarte frumos. Magicianul este Mercur. Sunt banii cași veniți de la nord. Este Miercuri, dar este și guvernatorul Gemenilor. Deci, vedeți singur care este de fapt guvernatorul Gemenilor și a Fecioarei. Vedeți singuri pentru cine se aplică sau posibil pentru toată lumea să se aplice în poziția în care aveți Mercur pe harta voastră. Și ce veți jongla aici? Haideți să vedem ce veți jongla. Ce vrea să ne spună? Șase de spade. Hierofantul. Pentru unii dintre voi aveți de-a face cu ceva antic, cu ceva la care trebuie să descoperiți, pentru că 6 de săbii este un tranzit, dar este ceva necunoscut sau pentru unii dintre voi necunoscut. Cei care vă ocupați poate de o traducere dificilă la sanscrit, limbi foarte vechi, ceva din Egipt, ceva antic. De ce? Pentru că am Hierofantul. Poate fi ceva religios, deci poate exista și fie un program religios, fie poate faceți o călătorie pe temă religioasă sau pentru a descoperi ceva. Carul. Ne-a ieșit Egiptul. Ia să vedem câți dintre voi sunteți conectați cu Egiptul sau pisicile. Regina de monede. Ceva la care voi trebuie să adunați, pentru că regina de monede este mama, este cineva care adună bănuții, cineva care produce bănuți, dar e un fel de a-ți îndeplini responsabilitățile în acest timp. Deci, în timp real, îți îndeplinești responsabilitățile. Și aici îmi spune că o muncă planificată se va dovedi foarte profitabilă. Și în același timp se vede și o îmbunătățire a mediului familiar, pentru că întotdeauna aici stă energia respectivă. Wow, nebunul! E posibil să lansați ceva și să obțineți un profit uriaș în afacere sau în ceea ce aveți aici. Să vedem ce avem la bază. 10 de monede. Yes! Eu mă bucur mai mult ca voi. Cafeaua mea cred că am terminat-o, chiar dacă o facem la cafea acum. Dar îmi iau a doua cafea. 2 de monede, deci jonglați foarte mult ce aveți de făcut. 4 acesta de spade are din nou de-a face cu pacea și liniștea interioară. Regele de bâte, deci vă organizați pentru tot ceea ce aveți de făcut. Este foarte frumoasă energia. Să vedem acum ce avem aici. Clarificare. Ce avem? Clarificare. 6 de spade vom avea mai întâi, care avem 6 de cupe. Pisi, nu ai voie aici, că acum am cărțile. Scuzați întreruperea. 6 de cupe. Deci, posibil pentru unii dintre voi trebuia să se agațe de ceva ca să-i dau atenție. Deci, 6 acesta de cupe, unii dintre voi poate faceți un tranzit sau o călătorie pe meleagurile natale sau poate vă amintiți de copilăria voastră sau poate chiar mergeți cu familia, cu copii undeva unde se vor simți bine.
Ce avem aici? Împăratul. Deci, chiar există o energie foarte frumoasă a cuiva sau cineva care fie are o influență puternică, o poziție, autoritate, aveți un respect aparte, poate chiar voi sunteți aceea, dar datorită la ceea ce știți, ați învățat. Deci, este ca și cum ați fi înconjurat de picturi, de regi, de onoruri, ori fie chiar mergeți undeva unde aveți încredere și puteți în același moment, aveți capacitatea de a face lucruri pe care poate unii dintre voi nu ați știut. Deci eu personal v-aș spune că mulți dintre voi cu această imagine antică a carului poate aveți un interes aparte în conexiuni antice. Ceva la care poate unii chiar nu v-ați gândit, dar vedeți voi, e posibil chiar să aveți de-a face cu niște scripturi în care vreți să le traduceți sau poate mergeți în niște librării care nu sunt la dispoziția tuturor. Poate într-adevăr aveți de-a face cu niște secrete, pentru că împăratul este o informație pe care o deții tu în afară, deci ca și cum ceilalți din jurul tău nu o știu. Sau ți se oferă oportunitatea să ai acces la așa ceva și poți să dai mai departe, dar numai tu ai accesul respectiv. Și mulți dintre voi, împăratul și carul și hierofantul, poate chiar aveți ca hobby istoria sau poate lucrurile antice, de a colecta lucruri antice, genul acesta de energie. Și împăratul are de-a face și cu berbecul, care este Marte. Mulți dintre voi poate faceți colecție de arme, de lucruri tăioase, dar vedeți voi că aici am și hierofantul. Hierofantul poate fi și bunicul tău, un respect către străbunicul tău, ceva legat poate de o afacere de familie, pentru că aveți 6 de cupe, ceva care parcă se renaște acum, pentru că aveți nebunul. Patru de cupe. Aici ar spune că nu te poți concentra pe o muncă creativă. Tu vrei să le faci pe toate așa cum vin. Creativitatea vine cu acele cupe. Nebunul, regele de spade. Aici din nou ai de-a face cu o personalitate. Cineva magnific, cineva care fie face parte din familia voastră, fie veți descoperi ceva extraordinar de frumos, poate chiar la prima vedere nu o să credeți, dar ce-ar fi să mai căutați, să faceți în engleză un research, pentru că vă va ajuta enorm. 10 de monede și regina de spade, vedeți? Aici este ceva care jonglați și va ieși la suprafață. Dar încă o dată e posibil să aveți de-a face și cu ceva ce ține de religie, sfințenie, divinitate, pentru că aveți magicianul și hierofantul.
Iar aici avem 8 de cupe. Să vedem din ce plecați. Plecați din ceva în care nu a mers, ați avut obstacole, iar aici vine împărăteasa și justiția. Mulți dintre voi veți pleca din ceva toxic. Și cred că pentru mulți dintre voi este bun și o asociere cu serviciul guvernamental, pentru că aveți de-a face cu justiția, regele de spade și regina de spade. Și cu siguranță, poate pentru unii dintre voi, relația cu tatăl se va îmbunătăți. Cei care tatăl nu mai este în viață, este bine să dați de pomană în numele lui unei persoane care nu-și permite mâncare, îmbrăcăminte. Este foarte frumoasă etalarea, foarte frumoasă etalarea. Și vă reveniți financiar. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. O carte de la Arhanghel. Pajul Rafael. Deci, sensibil, tot ceea ce vrei și ești creativ, vrei să realizezi. Aici este o situație nouă emoțională, este poate chiar o invitație, poate că este ceva legat de o relație, dar vedeți încă o dată are ceva de a face cu trecutul și aveți o intuiție extraordinar de bună. Aveți încredere în intuiția voastră pentru că ceva vă spune aici. Poate chiar aveți un vis, poate conștientizați ceva. Întotdeauna să aveți un carnețel, să le scrieți pe toate, scrieți data, ziua, când a fost și niciodată nu se știe când vă întoarceți înapoi să vedeți care este de fapt înțelesul. Și s-au întors. Aici e noroc. 3 foi cu 4 foi, aici e noroc. Building blocks. Asta înseamnă să începi să-ți faci afacerea. Asta înseamnă ceea ce ai visat, ceva nou, să începi să o faci. Vedeți voi, aici trebuie să puneți sfârșit la ceva care nu a mers, trebuie să ieșiți din ceva care sunteți conștienți că trebuie să plecați, dar atunci când aveți magicianul, e un pic cam greu. De ce? Mercur te trage în spate, mai gândește-te, mai jonglează, mai... Nu, trebuie să termini. Optul ăsta de cupe îți spune, du-te, ia ce ai învățat de acolo și folosește în altă parte. De ce? Serenity are numărul 18, 9. Este sfârșitul 9. Ultima planetă, Marte. Tai. Iar 28 este 1. 2 cu 8, 10. 1. Deci atunci când îi reduci, vezi care este de fapt acțiunea. Și atunci cu cine ai de-a face? Păi, 9, Marte, se termină ceva. În schimb, mai ai ceva. Noul acesta cu 4 de trifoi îți spune că e posibil să ai o moștenire. Îți spune că e posibil să ți se întoarcă norocul. De ce? Ține de o tradiție și de tradiția familiei, pentru că tu ai 28. 28 este 1 și este tatăl. Și aici îți dă un respect aparte. Aici vine din ceva, din familie în familie, în familie, în familie, ca o tradiție. Deci, aici înseamnă că ai, într-adevăr, capacitatea de a duce totul la ceea ce vrei tu să faci mai departe. Sau să lași tu ca moștenire darurile care vin pe
pentru tine le lași tu ca moștenire celorlalți. Sper să vă fi plăcut etalarea, dar tot mai am o carte să vedem care este. Deci un mare noroc pentru voi aici. Ceva se aliniază. Orice oportunitate care va veni, luați. Și regina de spade cu 10 de monede. Oricând aveți posibilitatea să dați niște bani împrumutați, să știți că sunteți foarte fericiți, vă face foarte fericiți. 10 de vară. Deci, încă o dată, 10-le ăsta deci nu le lasă. Este ceva extraordinar de frumos pentru că ai o relație bună cu familia, ai un timp pe care îl petreci înțelept cu cei din jurul tău, cu cei care sunt adevărații tăi prieteni. Aici sunt niște vești extraordinar de bune. Și aveți 10 de monede, 10 de vară, deci de cupe cum ar veni. Și Tree of Summer, ia uitați-vă. Aici noutățile într-adevăr care vin merită să fie sărbătorite. Poate unii dintre voi veți avea, noutăți de nașterea unui copil, de nunți, dar poate fi într-adevăr prietenia, oamenii pe care îi vedeți în jurul vostru. Și cu siguranță veți face niște progresuri extrem de importante în această perioadă, pentru că asta se vede aici. Este superb. Eu vă doresc o zi frumoasă, numai bine, zâmbiți mai mult și lăsați universul să facă ceva pentru voi. Iar în privința banilor, cei care întotdeauna vă doriți chiar un remediu a banilor, mergeți să vizionați pe Astrovedic plantele norocoase. Aveți linkurile și în descriere, aveți linkurile și direct pe canalul acesta. Mergeți să vizionați, înțelegeți nuanța, ce vă spune ideea de acolo. Faceți ceva, pentru că astăzi este miercuri, este o zi foarte bună pentru bănuți. După aceea vine o zi bună pentru bănuți, nu neapărat joia, vinerea, pentru că vrei cash și poți să faci cadou acea plantă. Mergeți să vizionați, numai câteva minute sunt. Dar prindeți ideea și întotdeauna să nu o faceți cadou că vrei bani. Nu. Să faceți cadou cu inima curată. Câștigă ăla, câștig și eu. Câștigă celălalt, câștig și eu. Nu trebuie să căutați neapărat persoane, să dați la prieteni adevărați. La oameni care chiar au nevoie de bani. Puteți să dați. Și știți că iubesc plantele. Numai bine, la revedere. Am stat, cred că, prea mult pe acest mesaj general astăzi. Cine are răbdare și asta până la sfârșit, vă mulțumesc din toată inima, v-am pupat și vă iubesc enorm pentru că sunteți alături de mine și mă bucur enorm că am revenit.